loc. Din afaceri ilegale n-am să mă retrag deloc. Cu afaceri ilegale mă ocup și fac mulți bani. Sunt urmărit non-stop de gardă și de dușmani. Că produc sume într-o noapte când fac ei toți la un loc. Din afaceri ilegale n-am să mă retrag deloc. Miliarde, ca să-ți fără încetare. Ca în filmul Campo de Campi au valiza cea mai mare. Ca Giovanni Becali, care acum e arestat. Fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. Miliarde, ca să-ți fără încetare. Ca în filmul Campo de Campi au valiza cea mai mare. Ca Giovanni Becali, care acum e arestat. Fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. A intrat garda în alertă, nu mai stă în secție și se plimbă zi de zi să mă vadă pe mine. Să mă prindă nu au cum, că sunt mai creier ca ei. Poate doar să facem poze să-i consider familie. A intrat garda în alertă, nu mai stă în secție și se plimbă zi de zi să mă vadă pe mine. Să mă prindă nu au cum, că sunt mai creier ca ei. Poate doar să facem poze să-i consider familie. Miliarde, ca să-ți fără încetare. Ca în filmul Campo de Campi au valiza cea mai mare. Ca Giovanni Becali, care acum e arestat. Fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. Miliarde, ca să-ți fără încetare. Ca în filmul Campo de Campi au valiza cea mai mare. Ca Giovanni Becali, care acum e arestat. Fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. Miliarde, ca să-ți fără încetare. Ca în filmul Campo de Campi au valiza cea mai mare. Ca Giovanni Becali, care acum e arestat. Fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. Miliarde, ca să-ți fără încetare. Ca în filmul Campo de Campi au valiza cea mai mare. Ca Giovanni Becali, care acum e arestat. Fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. Riscă-te, riscă-te cum fac și eu. Șeful tău în lumea asta să fie doar Dumnezeu. Să se știe pe orice stradă.